Bună și bun venit într-un nou videoclip. Astăzi, de fapt în seara asta, aș vrea să fac 1 sau 2 sau poate mai multe jurnale din astea, din pungi de hârtie. Și am găsit 3 pungi de hârtie, aceasta care e de la Kaufland, asta de la Lidl, care este așa imensă, nici nu încape în ecran, și asta care este de la Humana. Și, în primul rând, ceea ce vreau să fac este să rup mânerele astea, să le scot, pentru că o să le folosesc pentru alt proiect. Vedem că nu s-a dezlipit chiar frumos. Ok. Și astea le folosim, putem să le folosim și ca și închidere pentru jurnal. De ce nu? Poate fac la unul din ele cu închidere. De obicei, astea se dezlipesc foarte ușor. Nu. Problema e să le găsești felul de dezlipit. Și așa arată, am putea să le folosim ca și închidere. Ok, o să desfac și la celelalte și vedem în continuare ce mai fac. Dacă este mult prea complicat, cum este la punga asta de Lidl, putem tăia aici astea cât mai aproape de locul de lipit și rămâi cu chestia asta și cred că așa o să fac și aici. Nu mă mai complic pentru că este destul de greu de dezlipit. Așa. Și pe astea ok. Și le pun acolo. Acum o să încep cu asta de la Humana și chiar dacă o să le fac în paralel, adică o să le fac tot cu voi toate, totuși să le fac pe rând. De exemplu, porțiunea asta, fundul acesta al pungii, aș vrea să îl țin pentru un alt proiect sau nu, o să-l țin pentru alt proiect și o să tai punga puțin deasupra acestui fund de pungă. Asta o să-l țin pentru alt proiect și o să desfacem punga așa mare. Și împăturită în două, avem grijă să fie marginile cât mai bine, cât mai paralele, adică să nu fie distanță mare între ele. Și sincer nu știu ce să zic, e prea mare oare tipul ăsta de jurnal. O să iau o foaie de carte. Am cartea asta și cred că e o lățime bună, așa că o să o pun din margine până unde vreau să fie și cam aici o să tai punga asta. Ok, iar astea nu le aruncăm pentru că îndoite fac și ele pagini de jurnal. Să le tai eu drept. Dar dacă le îndoim așa, vin perfecte pentru niște pagini micuțe în același jurnal, pentru că vreau să folosesc doar chestii de junk.
Acum am cartea asta. Haideți să vedem. Și puteți să vă folosiți cărțile pe care le aveți din facultăți, pe care nu le mai... Am găsit și astea pe care florile pe care le pusesem. Atunci nu o să iau pe asta. Opa. O să iau, pentru că o să o țin pe asta pentru pus florile în ea. Stați că o să scot mai multe cărți și o să vă arăt. Astea sunt ale tatălui meu. Ale mele cred că le-am dus la Sibiu. Dar vreau să iau din ele, din cărțile astea, să vedem. Astea sunt hârtii lipite. Deci, dacă le vom pune așa, în jumătate, sunt ok. O să rup mai multe. Deja astea sunt foarte vechi, cărțile astea. Și dacă... s-a rupt aia. Nu nimic, că o putem folosi ca și colaj. Ok. Și asta cu tabele trebuie ruptă în partea opusă. Hai. Dacă nu merge, mai desfacem cartea mai mult. Deci cărțile astea fiind foarte vechi, dacă le-ai dat la anticariat, le-ar arunca, pentru că nu mai sunt de actualitate. Totul se face pe calculator. Ok. Și îmi place cum sunt cu marginile astea așa rupte, nu drepte. Așa că așa o să le și pun în jurnal. Acum ăsta e de la Organe de Mașini și scrie numele lui tata. Dar haideți să vedem. Nu știu exact cum să desfac astea. Oh, ce interesante sunt paginile. Oare au un mijloc ceva pe aici? Cred că da. Să încerc să rup așa cu... Oh, ok. Câte un folio din ăsta. Astea sunt foarte mari. Și să vedem. Asta o punem acolo. Da, aia e din margine. Să mai luăm un alt calup. Îmi plac foarte mult cărțile astea pentru că au paginile astea învechite așa de vreme. Nu știu cât mai vedeți la lumina asta, că din păcate asta este, nu am reușit astăzi să filmez. În ultimul timp nu prea m-am simțit bine și a fost și motivul pentru care nu am mai filmat deloc. Oh. Opa, opa. Oh. Asta s-a rupt așa, dar nu nimic. Oricum, nu cred că le voi folosi nu cred că le voi folosi împreună, mă gândesc. Și, dacă vedeți, coperta e din 1952 cartea, aș putea să o și folosesc. Ca și e puțin rupt aici, dar aș putea o folosi. Acum știți că la facultăți toți profesorii te obligă să iei tot felul de cărți pe care le-au făcut. Și
Sincer, după aia nu îți mai sunt de niciun folos. Cel puțin asta s-a întâmplat la mine. Ok, cred că ajunge. Iar acum e cartea asta Voltaire, Candid sau Optimismul, din 1993. De obicei, cărțile astea de poezii vechi, din astea cu Voltaire și tot Shakespeare, astea sunt și edituri mai noi. Și mă gândesc să o folosesc, oricum vreau să folosesc coperta, pentru că îmi place tare mult cum arată. Este așa din piele. 850 de lei. Ok. În 93 cred că era ceva. Acum asta nu știu, cred că și asta are ceva pagini de mijloc. Stai să vedem. Eu oricum, nu știu de ce, am luat asta, cred că de la un anticariat am luat-o. Dar, sincer, nu știu de ce am luat-o. Pentru că nici măcar nu am citit-o. Aveam într-un timp pasiunea asta de a citi și apoi n-am mai avut timp, nici nu am mai citit nicio carte. Cred că sunt ceva ani buni. Nu mai am timp nici să ascult, că am luat și câteva audiobook-uri, nici aia n-am mai avut timp. Din păcate, asta e viața. Asta este tot așa, cu 100, nu știu cât vedeți. Deci asta este mijlocul. Și o să rup câteva pagini din astea. O să mai rup câteva pagini și din dicționarul ăsta de sinonime. Deja cred că am mai rupt din el. Astea cred că sunt lipite. Da. Deci câte o singură pagină se poate rupe. O să pun și câteva pagini din astea de caiet de matematică. Eu am mai rupt aici când am făcut colajul. Și cred că o să le pun și pe astea deoparte pentru colaj. Astea se pot vopsi și cu cafea sau ceai sau foi de ceapă sau vopsea alimentară sau acrilic, acuarelă, orice. Așa că dacă vreți un look mai, eu știu, grunge, așa mai vintage, puteți să faceți asta. Dar eu o să le las așa. Mai am din caietul ăsta de limba română. Astea sunt foarte vechi. Tot așa. Din anii 90. Și o să rup și de aici câteva pagini. Oricum am mai rupt din ele. Ok. Cred că ajung. Și mă gândeam să, și alea le punem acolo, să iau și din blocul ăsta de desen. Pentru că am foarte multe blocuri din astea. Și dacă fac în 2 în 2, ar fi perfect. Deci aș putea pune câte 2 pagini de semnătură. O să văd, pentru că nu vreau să le fac nici foarte mari jurnalele astea. Aș vrea să fie cât de cât micuțe. Mă gândisem inițial să le fac ca și travel journal. Adică să le decorăm pentru călătorii. Pentru că oricum e vară și lumea merge oriunde. Oricum o să scot toate astea și vedem, văd câte pagini folosesc. O să îl întorc ăsta pentru că o să-l pun aici. Ok. Cam atât o să fie coperta. Și atunci toate paginile, asta ar intra, dar pentru că e numai câte una singură, aș putea să o îndoi și să devină așa mică. Însă celelalte, de exemplu asta de matematică, adică astea ar putea merge, câte 2.
dar astea de matematică ar trebui să le îndoi. Ok. Oh, și astea sunt ok. Dacă le îndoi. Perfect. Paginile alea de carte care sunt foarte mari. Haideți să vedem. Astea ar merge. Ok. Dar astea... Dacă aveți cărți, caiete de tot felul, puteți să faceți odată cu mine. Că pungi din asta cred că are toată lumea. Nu? Și astea ar merge. Perfect. Acum, sunt două părți pentru că am tăiat asta. O să iau lipiciu și o să le lipesc între ele. Hârtiile astea două. Am tăiat punga asta mare de Lidl și mă gândesc că aș putea, este așa, aș putea să fac din ea două jurnale mai micuțe. Haideți să vedem cum. Pentru că dacă îi desfac chestiile astea, întoarcem aici așa și în partea cealaltă, pe asta de la Kaufland am tăiat-o după dimensiunile celeilalte, dar acum îmi pare rău că am tăiat-o pentru că puteam să fac același lucru. Mi-am adus, scos lipiciurile astea, Techie Glue și All Purpose Glue, astea de la Action, deci astea sunt Dumnezeu lipiciurilor. Și mă gândesc că dacă aș împărți-o în jumătate, ar veni toată chestia asta așa. Și aș mai putea să o împart încă în jumătate. Și ar veni un jurnal din asta mai skinny. Mai înalt și mai skinny, așa. Pentru că e pătrățoasă toată chestia asta și indiferent cum aș întoarce-o, ca să pun asta deoparte. Haideți să împart asta în jumătate totuși. O să tai cu foarfeca asta, că cealaltă, asta micuță, văd că taie destul de greu. Trebuie să tai niște celofan din ăla să vedem. Nu celofan. Staniol din ăla. Cu ea ca să văd că... Nu știu de ce nu mai taie. Ok. Am tăiat în jumătate. Haideți să vedem asta deocamdată. Dacă o întorc așa, ar veni așa. Și oricum el e cam pătrățos. Mi se pare că totuși aș vrea să fie mai micuț. Vreau să văd o pagină din asta mare. Aș putea să-l mai tai totuși puțin într-o parte, să nu îl las atât de înalt. Și pentru că e tăiat aici jos, o să-l tai aici cam cu atâtica. Cam așa. Bucățile astea, pentru că sunt prea micuțe de folosit în jurnal, ca și nu le poți pune pagina, dar poți decora cu ele. Și așa poți arăta din ce ungă a fost hârtia. De exemplu, poți uni două hârtii de genul ăsta, deși astea sunt mult prea mari. Dacă le pun așa, ar trebui să le mai tai totuși, da, foarte puțin. Dar aș putea uni două hârtii din astea cu o astfel de bandă. Așa că o să o pun aici. Și o să o tai și pe asta la fel. Haideți să vedem. Are chestia asta îndoită și de asta cred că nici nu este
foarte dreaptă, dar o să o mai tai eu. Să facem dreaptă. O să scot aparatul ăla, nu știu dacă îmi taie așa de gros. Ăla care taie drept, sau puteți să tăiați cu rigla și cu cutterul. Puteți să vedem. Unde ești? Ok. Ok. Perfect. Și astea ar fi tot așa bune de benzi din astea. Pentru că sunt mult prea micuțe. Ok. Haideți să vedem dacă este drept. De asta zic că o să-mi aduc acum trimmerul ăla și înainte să le lipesc una de cealaltă, o să le tai drepte. Mi l-am adus. Acum momentul adevărului. Deci cred că e mult prea înalt. Da. Hai să vedem. O să o pun asta drept aici jos. Să văd unde este. Poate că trebuie aici, că în zona asta oricum știm că e drept. Deci am tăiat aici. Vedeți că încerc să tai aici. Deși ar trebui să tai în partea asta aici. Haideți să vedem așa. Vedeți că merge. Și partea asta, asta e mult prea înaltă. Dar să o duc asta în partea de jos. Și o să, acum fiind drept în zona aia, nu mai tem că nu taie. Op. O să tai la toate și ne vedem după, ca să nu vă plictisesc. Haideți că mi s-a terminat și bateria. Am rămas aici, la punga asta de la Humana. Mi s-a... Adică s-a desfăcut când am tăiat-o, așa că o să o lipesc. O să lipesc toate părțile astea care sunt dezlipite aici. Oh! Na, vedeți de ce nu trebuie să lipiți până în capăt. Ok. Mă gândeam dacă vreau să tai, dar nu cred că vreau să-l tai pe ăsta. Pentru că mi se pare că unele din ele sunt destul de late. Oh, iar am dat până în margine. Nu trebuie dat până în margine pentru că oricum se duce lipiciul ăsta, după cum vedeți. Și o să pun asta. Aveam o chestie care întindea lipiciul ăsta. Nu mai știu pe unde e, o să folosesc pe asta. Așa arată. O să las să se întărească, să se lipească bine și o să fac și la celelalte. Eu am pus între timp și paginile, dar o să vi le arăt după ce, adică când o să termin coperțile.
Am materialul ăsta și nu mai caut acum fier de călcat nimic, că mi-e greu aici la ai mei să fac lucruri, dar am materialul ăsta și mă gândesc să-l folosesc. O să n-am foarte mult, că l-am luat tocmai pentru, cum vedeți, e și tăiat aici, pentru a decupa florile astea. Dar acum nu o să le mai decupez, ci o să le... o să-l folosesc materialul așa și văd cât e. Acum vreau însă, mă gândesc dacă... cred că astea erau paginile. Cât vreau să fie de înalte. Dacă o să mai tai, trebuia să mă gândesc înainte să lipesc toată chestia asta. Dacă o să mai tai astea din coperta, din înălțime, sau aș putea să ridic așa paginile cu puțin, nu știu. Cred că așa și fac, nu mai tai pentru că o să le las așa. Ok. Acum, asta a fost prima, nu? Haideți că încep cu ea. Și pentru exterior am lipiciul ăsta, Techie Glue. Ăsta este pentru materiale. Și o să iau ăsta. Ăsta ar fi așa. Aș putea să-l și tai. Dar mă mai gândesc dacă îl tai. Nu cred că îl tai. Cred că o să-l pun așa, drept. O să trag de el cât pot. Să-l întind și va veni așa. Eventual ce ațele astea care sunt pe margine o să le tai. Problema e că florile astea au o cătare totuși. Și atunci o să încep așa. Vai, ce e aici? Ce era la mine, dar ce e aici? Stați că nu știu cum să îl pun. Deci, practic, ăsta ar fi spatele. Problema e că nu era drept, ok. Acum am înțeles care era problema. O să îl pun așa. Aș vrea să am puțin margine aici pe spate, sus deasupra și într-o parte. Ok. Scuze. Am și geamul deschis că, din păcate, este foarte cald. Sta să văd cum îl tai eu ăsta. Ok, nu știu cât de drept l-am tăiat eu ăsta, dar o să încep să aplic lipici și
o să aplic așa pe bucăți și apoi, după ce îl aplic, o să-l întind ca să fie uniform. Trebuie cu o pensulă, dar nu cred că am o pensulă care nu e bună. Cred că o să întind eu cu degetul și asta este. O să încerc să o centrez cât de bine pot. Deci să vedem cât de bine am putut eu să o lipesc. Că nu am cum să o calc aici. Și... ok. Perfect. Așa. Acum dăm în continuare. Vedeți că l-am tăiat cât de cât drept, nu vin să cred. Da. O să îl las să se usuce, mai trebuie să aș mai tăia aici, n-aș lăsa chiar atât de mult și în partea asta și poate și aici sus. Dar o să las să se usuce și o să pun în afara camerei și pe celelalte jurnale materialul ăsta de deasupra. O să încerc să pun tot din asta, pentru că e și așa, ăsta e material din ăla de tapiserie și mă gândesc că este așa mult mai gros și cu structură așa, deci nu va cădea, adică îi dă oarecare structură jurnalului, coperții, iar înăuntru o să văd ce material voi folosi. Dar deocamdată o să încerc să pun la toate în afara camerei. Vedeți că aseară n-am mai filmat că s-a făcut târziu. Acum am geamul deschis pentru păsările astea, că e invazie, săracul Gugu a slăbit văzând cu ochii, tocmai din cauza că nu mănâncă, pentru că sunt 1000 de pui aici, în care 3 sunt puii lui. Și vreau să continui să fac, să lipesc materialul pe chestia asta, numai că nu mai am material din ăla și am găsit chestia asta, care e tot materialul ăsta la maică mea și e deja tăiat, am făcut când eram în liceu un costum din el, așa că nemai avut materialul ăla, m-am gândit să folosesc din asta, pentru că oricum nu voi mai folosi materialele astea altfel, așa că să folosesc pe asta m-am gândit și am tăiat eu din el, nu știu cât de drept e. Ok. Nu, pentru că este strâmb, adică porțiunea asta este tăiată aiurea, o să tai de aici de jos, adică din partea cealaltă. Aoleu. Ceva de genul. Și pentru că ăsta e un material care se deșiră. Atunci aș face altceva, l-aș tăia în așa fel încât să-l și întorc aici și să-l lipesc chiar pe deasupra, peste partea asta o să vin cu un alt material și cred că așa o să și fac, pentru că altfel se deșiră și nu am mașină de cusut aici și nu vreau să mai folosesc altfel. Așa că o să lipesc asta în afara camerei, că ați văzut cum am lipit și mă întorc și facem în continuare. O să întorc marginile astea cu voi. Nu știu cât vedeți, dar aici a ieșit prin material.
O să văd când se usucă cum rămâne. Oricum, eu pe deasupra nu o să las așa. Asta e o stofă, cred că. Dar na, nu mă așteptam să iasă. Oh, trebuie să apăs aici ca să rămână lipit. Acum, ca să aducem marginile astea cât mai bine, fără să fie aici aglomerat sau foarte proeminent, o să tai până aproape de colț. V-am și apropiat să vedeți. Deci cam atât am lăsat. Nu foarte mult, tai și aici. Așa. Aici sper că este bine. Trebuie să apăs foarte bine, că văd că nu ține. Și încă un lucru pe care l-am observat și care a început să mă enerveze pe mine este că zic foarte mult ok, ceea ce nu îmi place. Deci, dau la mâncare la puiuți și vin alții care nu trebuie să mănânce aici. Dar de ce nu stă? Se pare ciudat că asta nu stă. Vreau să încerc și cu asta. Nu știu de ce nu înțeleg de ce nu stă. Că celălalt material a stat imediat lipit. Și văd că se și udă, iese prin asta. Am pus toate lipiciurile posibile și nimic. Iese, în schimb, prin material. N-am pomenit așa ceva. Nici nu știu sincer ce să fac aici. Mai am și asta de prins. Nu știu deloc. Am impresia că absorbe materialul foarte mult. Și atunci totul, nu știu, iese prin material și nu mai rămâne pe hârtie sau ceva de genul. Și m-am chinuit așa cu amândouă ustensilele astea. Nu știu deloc ce se întâmplă. De ce stofa asta nu se prinde, nu se lipește, nu știu. Da, ia priviți, a ieșit totul. Aici, uite, cât de cât s-a lipit. Dar în zona asta nu vrea de nicio culoare. Ok, l-am lăsat să se usuce, dar ia priviți că se desface aici și așa arată pe spate. Foarte nasol, o să vi le arăt și pe celelalte. No. Uitați diferența. Pe ăsta n-a ieșit nimic și ăsta e un mare dezastru. Dar o să îl repar, o să văd cum. Am materialele astea. Ăsta. Problema e că ăsta este transparent. Și mai am și ăsta, care e o perdea. Și am tăiat marginea, cred că în partea asta la altă. Este o perdea imensă și am tăiat marginea așa. Și mă gândeam să pun asta pe interior. Acum, problema e că și ăsta se deșiră, dar ăsta are aici o bandă din asta. Însă vreau să văd dacă nu cumva
iese și prin asta. Mai vreau însă să verific ceva și anume, dacă punem aici pe materialul ăsta chestia asta, cum se vede? Nu se mai vede că e urât, că nu e, că a curs lipiciu și aș putea să fac asta, însă cum să o fac? Pentru că aș fi vrut să îl cos, cred că dădea bine dacă îl coseam, însă am pus aici o tonă de lipici, nu știu dacă mai intră acum. Și atunci aș putea să tai de aici și să încerc cu lipici din asta. Nu cu din asta. Cu Tacky Glue. Nu știu ce se întâmplă, dar nu merge. Nu? Și nu se mai vede absolut deloc nimic. Însă înăuntru nu pot să fac așa pentru că e transparent și se vede chestia asta. Și atunci, înăuntru, aș încerca totuși cu asta. Dar cum? Cum? Să vedem cum. Haideți să vedem. Ar fi, aș vrea să tai aici colțurile. Ca să nu... Ok. Ok. Și aici. Deci ce mai mult mi-a luat coperta asta față de toate celelalte. Deci pe alea am făcut aseară 3 coperți și acum am făcut una singură pentru că nu a mers. Și acum mă gândesc dacă aș pune aici așa și aș putea să pun de aici de la... Cred că ar da bine. Și aș lăsa totuși un... Adică n-aș pune până în margine. Aș lăsa un mic spațiu aici. Și aș veni cu materialul celălalt prinăuntru. E mai multă muncă, dar eu zic că se merită. Și o să tai acum, haideți să vedem, să tai drept. Și mă gândesc să tai pentru toate, pentru că vreau să aibă toate aceeași, stați că nu mai știu unde am tăiat. Unde am tăiat? Aici. Vreau să aibă toate același material de interior. Și anume această perdeluță. Stați că mă gândesc acum că să fie dreaptă, aș putea să o întorc aici. Stați că oricum nu vedeți ce fac eu. Să o întorc și să o aduc la nivelul la care trebuie să fie tăiat, adică aici. Ok, și o să... Da, ajunge atât? Ce? Mi se pare că e prea mic. Hai că vedem. Nu știu dacă aș vrea totuși să tai. Dați, până aici ar trebui. Haideți să vedem că o să-l tai deocamdată atât. Sunt curioasă. Dacă l-am făcut cum trebuie. Da. Am tăiat eu cam strâmb, dar cred că ar trebui mai puțin făcut. Ia. Ar mai trebui să mai tai. De exemplu aici aș mai tăia, nu foarte mult. Oricum pe margine o să vin cu chestia aia și o să îl fac ca un pocket. Da, e și foarfeca asta de vai și amar. Și mai trebuie aici tăiat
aici, că nici măcar nu e drept. Eu credeam că e mic și că e, da, că e mic și că încolo a fost mare. Așa, și acum să încercăm cu lipiciul ăsta. Sper să meargă. Deci la toate celelalte materiale am mers cu ăla, care de fapt ăla e pentru craft glue, o scuze. Pentru, doamne, ăla e pentru materiale. Și din păcate, la materialul ăsta nu am mai mers, nu înțeleg de ce. Ori din cauza că a fost stofă și stofa asta a absorbit ceva mai mult decât de obicei. Dar acum, haideți să vedem. Vedeți că absorbe foarte mult asta. Absorbe chiar dacă am pus o tonă de lipici aici. Aici nici nu s-a prins de asta. Haideți să vedem. O pun așa pe părți, așa să nu pierdem. Adică dacă nu stă, să nu facem peste tot. Bineînțeles că iese și aici lipiciu, dar o să vedem dacă nu cumva se va usca transparent. Ok. Și să lipim și aici. Sper să se usuce transparent. Că dacă nu, nu știu de ce voi face. Ăsta, materialul ăsta, speram eu să fie mai ok decât ce mai am pe aici. Vă tot mișc aici. Și aici tot n-am tăiat cum a trebuit. Oh, m-am lipit toată. Ok, hai, trebuie să o las să se usuce acum, înainte să fac orice altceva. Și să vedem apoi. Încă se vede faptul că de desubt este punga aceea. Se văd literele, dar nu se mai vede atât de proeminent. Chiar sunt curioasă cum se usucă. Și pe ăsta, pe celelalte trei, aș vrea să pun tot material din ăsta. Problema e că ăsta se deșiră și văd acum că și ăsta se cam deșiră. Așa că mă gândesc dacă nu cumva aș vrea totuși să îl cos, și anume să-l cos pe porțiunea asta, unde nu voi pune lipici. Am tăiat aici unde vreau să îndoi, să tai chestia asta. Și dacă vreau să cos, va trebui să cos la Sibiu, pentru că aici nu am mașină de cusut. Și acum stau să mă gândesc dacă pe asta a rămas lipiciu, văd. Și mă mir că de obicei se usucă transparent, dar văd că a rămas. Așa că mă gândesc să dau pe asta, să nu las lipiciu și să dau cu mâna, cu degetul, cum am dat înainte pe suprafețele astea. Să vedem dacă rămâne tot așa, însă o să tai asta și o să văd apoi cum o să o pun.
Am schimbat cu lipiciul ăsta, am vrut să văd cum se vede și cu ăsta. Se pare că nu, cu ăsta nu se vede chiar atât de puternic ca la ăsta. Nu știu ce să zic. O să văd când se usucă, oricum trebuie să le las să se usuce. Dar acum îmi pare rău că am tăiat și am pus peste astea două materiale, pentru că eu am foarte multe hârtii, fraților. Deci foarte multe hârtii care ar fi putut fi puse pe aceste coperți. Și mă gândesc că aș putea să ori să fac niște colaje, ori am chestiile astea. Asta nu cred că ar merge. Aș putea să o pun, uite așa. Asta e mult mai mare. Și chiar dacă aici este ruptă chestia asta, nu contează. Pentru că aș putea să vin, de exemplu, cu încă o foaie aici sau, da, încă ceva ori ceva cartonat sau două hârtii lipite una peste alta. Dar cred că ar merge și cu asta, așa. Și făcut, tăiat ca un pocket aici. Și tăiat așa și făcut ca un pocket. Da, nu știu de ce nu m-am gândit la chestia asta, pentru că asta era momentul să folosesc toate paginile astea de cărți și să nici nu mă mai chinui atât. O să pun direct, adică o să pun din margine în margine. Și nu o să pun pe deasupra, peste materialul ăsta, adică nu o să las hârtia în afară. Am vrut să o las în afară, dar acum gândindu-mă, nu o să o las în afară, pentru că dacă se tot îndoaie, se va rupe și nu vreau să evit chestia asta. E că mi-a trecut prin cap acum, când în timp ce lipeam ăla, am uitat și am văzut atâtea hârtii și am zis, Doamne, ce zăpăcită că n-am folosit eu. Pentru că am foarte multă hârtie. Ia să vedem acum. Și acum o să îndoi asta. Trebuie mai mult îndoită. Mai bine îndoită. Ce Dumnezeu? Și aș tăia o chestia asta. Cât să fac asta? Cred că nu l-aș face foarte mare. Și da, să vedem. O să-l aduc până aici. Și o să tai asta. Aș putea să o și rup, dar sau mai bine nu mă risc. Că mie că o să o rup și nu vreau. Okay. Că am tăiat-o prost. Deci când vă zic eu că nu am țintă pe tăieturi. Mi se pare că e cam prea subțirică.
și mie să nu se rupă când bași ceva în ea. Așa că asta e prea mică. Mi-a trebuit un carton ceva. Sau aș putea să pun încă o foaie din asta. Atunci puteam să, adică să o lipesc. Cred că așa o să și fac. O să o lipesc aici. Să vedem, cred că aș pune până în margine ca să pot să, adică să stea lipită bine. Puteam să o lipesc și cu lipici din celălalt pentru că sunt foarte subțiri paginile astea. Și vine așa. Și aici o să... Cred că ar trebui să o las totuși să se usuce ca să fie în același... adică să nu cumva să iasă lipici, că pe aici văd că a ieșit. Nu știu cât se mai vede la lumina asta, dar aici în zona asta a ieșit lipici. Așa că vreau să las să se usuce și apoi o să lipesc aici în zonele astea și o să fie un pocket. Și o să pot să îndoi chestia asta și o să fie pocketul aici. Ok. Ok, o să pun deoparte. Următorul. Am două. Asta era aia de Lidl, da. Nu mai știu care cum erau. Vreau să văd dacă asta... Nu știu dacă îmi place. Parcă îmi plac mai mult astea maronii așa. Ce mai am ceva maro pe aici? Astea de cărți. Dar... nu. Îmi plac astea. Să vedem. Deci pe aia a venit toată o hârtie așa aici. O să vină aici așa. Și problema e că va trebui să tai în zona asta. Cred că mai mult o să vină. Așa. Și ăsta o să-l răsucesc aici. Iar aici ar trebui să mai pun ceva, pentru că aici e și rupt eventual din zona asta, asta pe care o tai, o să o pun aici. Și cred că așa și fac. Și am zis că o să tai cumva mai mult, dar da, cred că voi tăia o idee mai mult. Mă gândeam că vor merge foarte repede chestiile astea. Dacă aveam în cap să nu pun material pe... Aș fi putut să pun paginile astea de carte și pe copertă, în afară. Da, nu știu de ce nu mi-a dat în cap. Am ținut morțiș să pun materiale. Pentru că mi s-a părut că sunt materiale vintage și atunci m-am zis că va fi ok, dar se pare că nu a fost. Ok. Și ar veni aici așa. Mie mi se pare că aici este puțin, nu știu care din ele. Cred că pagina asta de carte este tăiată prost. Ok. Perfect.
Am zis că lipesc asta, dar o să o lipesc, cred că după. O, vine perfect. La fel de înaltă. Numai bine. Și problema e că vreau să în porțiunea asta și vedeți că nu știu ce ați văzut voi până acum. În porțiunea asta va trebui tot așa să pun cred că o să pun 2 hârtii din astea. Okay. Acum o să lipesc cu... scuze. Scuze că v-am și înnebunit cu mișcatul. O să lipesc cu lipiciul ăsta. Problema e că nu cred că mai am lipici de asta. Da, cred că am ajuns la final. Mi-a plăcut tare mult cum a fost lipiciul ăsta. Următorul, stați că mai am unul. Îl mai am pe ăsta de la Prit. A și căzut ăsta. Dar foarte bun a fost ăsta de la Faber-Castell. Nici n-am mai găsit la librărie. V-au adus tot felul de alte porcării care nu lipesc deloc. Da, asta aruncăm. Și luăm pe asta. Nici din asta n-am mai văzut la librărie. Nu înțeleg care e faza. Aduc toate nebuniile care nu sunt bune de nimic. De exemplu, am luat pe ăsta. Asta să vi-l și arăt ca lumea. Și ăsta este cică pentru școală. Ziceau că ăsta îl folosesc ele acolo. Bă, mă lași, nu lipește nimic. Deci nu așa, nimic. Ia uite, uscat. Nu lipește deloc. E gumă. Nu știu ce poți face cu ea. Și a fost și o căruță de bani, n-a fost ieftin. Asta e, mai e și țeapă. În ultimul timp, cam multe țepe. Da, sperăm să ne treacă repede. Și sper să mai găsesc din asta. Pe la undeva, nu știu pe unde mai duce. Că văd că nu mai e decât librăria asta în Pitești. O singură librărie. Pe centru și atât. În rest... Nu mai merge. Ok, acum să pun așa sau să pun așa. Cred că aș pune tot așa pentru că este dreaptă, adică este în... Acum văd că pe astea le-am pus invers. Cu scrisul invers. Dar nu contează. Oricum o să vină decorat aici. Deci nu contează. Am vrut să fac jurnalele astea ca să vedeți că nu vă trebuie nu știu ce. Ați văzut că eu am și agrafe din alea mai speciale, mai nebunii. Mi-aș dori să am, știu cum le zice aici, inele din alea eyelets. Ca să, atunci când ai gaură, să pui niște chestii din alea, inelușe din alea de fier, de metal, ca să nu se rupă gaura. Dar nu am găsit aici, nu știu, sau n-am știut eu să caut. Însă nu trebuie să aveți nimic. De asta am vrut să fac chestiile astea.
jurnalele astea ca să vedeți că nu vă trebuie mare lucru. Dacă aveți hârtii, e tot ce vă trebuie. Hârtii și nu neapărat nici materiale. Și de asta acum îmi pare rău că nu am făcut și să pun hârtie din asta și pe față. Dar asta e. Ok, acum ăsta va fi pochetul mult mai mic. Însă însă aș vrea să pun asta aici. Dar acum mă gândesc dacă nu cumva... dar nu. Mă gândeam să o ridic mai sus, chestia asta. Să o pun mai sus așa. Dar apoi când bagi asta, ceva acolo, nu știu dacă nu cumva se va prinde în el. Așa că o să tai chestia asta. Astăzi am postat și videoclipul ăla cu prima parte, de fapt, cu decupatul din perdele și mileuri. Și, sincer, este așa de relaxant să stai când te uiți la ceva, nu știu, și la filme, la podcasturi. Și e foarte relaxant să stai să decupezi chestii din astea. Mi-am luat și reviste, pe aici nu prea am avut timp de mare lucru, dar mă bucur că am decupat măcar toate mileurile alea pe care le-am avut. Și aș vrea să le folosesc în jurnalele astea. Pentru că de asta le-am decupat. Nu știu cât de colorate or să fie jurnalele astea. Dar nu. Pentru că alea toate mileurile și toate perdeluțele au fost albe. Și atunci, fiind albe, nu au ce culori să fie mai proeminente, așa, care să iasă în evidență. Dar nu contează. Da, e mult mai bine și cu chestia asta. O să... Ce te-ai dezlipit? Să nu te dezlipești. Să verific acum că aici colțul ăsta nu era bine lipit. Colțurile sunt problema. Asta trebuie să fie foarte bine lipite. Nu. Că nu vrea. Ei. Ok, și aici. Așa. Acum ar veni întors așa. Și o să folosesc ăsta. La Sibiu aveam ăla în subțirel, subțirel. Dar aici nu l-am. Ok. Ok, și aici. Și vreau să văd că aici văd că nu s-a lipit cum trebuie. Atunci o să pun tot din asta aici unde nu s-a lipit. Voilà. În rest e el așa, ok.
Și așa arată. O să las să se usuce și de-abia apoi o să le îndoi. Celălalt cred că s-a și uscat. Stați să vedem. Că aș putea să-l... Asta cred că nu l-am îndoit cum trebuie. Trebuie să-l lipesc și pe asta. Deci chiar îmi pare rău acum că nu am făcut cu hârtie pe deasupra, că iese foarte fain. Da. Din păcate, nu m-a dus minte. Și avem și buzunarel aici. Mi se pare că asta nu e înduit prea bine. Da, în fine. Ok. Cred că ceea ce o să fac este să împart cu rigla, să vedem unde este jumătate. Și să... O să pun aici să vedem o țără, că mi se pare că e prea... Nu e înduit cum trebuie. Deci e la 28, ar veni la 14, care e aici. Asta e bine îndoit. Ok. Și aici. Aici, în partea de sus, cred că nu e bine. Da. Aici ar trebui aici să fie. Și este mult mai în stânga. Păi ce credeți că mai văd unde am pus semnul? Că undeva pe linia asta? Aici. Doamne. Din cauza lipiciului se îndoaie foarte greu. Sperăm că e ok. Ok. Și o să vă arăt semnăturile, dar înainte de semnături vreau să vă mai arăt ceva. Am găsit la mama într-un sertar hârtia asta, care cred că este o hârtie din aia veche de calculator sau ceva. 10 pahare SA-P3 județul Alba din 84. Așa că mă gândesc să tai, este foarte, foarte subțirică, mă gândesc să tai din ea și să o pun în fiecare jurnal, să pun câte o pagină din asta. Vreau să văd cât e de mare, e destul de înaltă și atunci aș putea să o pun așa, că vine la fix. Ok. O să o tai drept, că totuși nu vreau să fie foarte strâmbă. Să tai pe liniile astea și o să pun câte o... Cred că aș pune în fiecare semnătură. Fiecare jurnal din ăsta are 2 semnături. Așa l-am gândit. Și aș pune în fiecare semnătură. Acum să vedem cât de mare o să o fac. Deci cam până la 8 ăsta aici. Uai, nu știți cât m-am bucurat când am găsit hârtia asta.
pentru că aș putea o folosi și în jurnalul ăla al comunismului. Și va fi de foarte mare ajutor și foarte subțire, nu ocupă spațiu mult. Ei, numai că se îndoaie așa. Oh! Ok. Deci asta ar veni de la partea asta unde e ruptă. Sunt 4 jurnale, ori 2 semnături, deci mi-ar trebui vreo 8 din astea. Abia aștept să ajung acasă, nu știu exact când voi ajunge. Dar de-abia aștept să ajung să termin jurnalul ăla cu grădina secretă. Nu mai am foarte mult de făcut la el. Mai am un colajul ăla cu vaza și de făcut ierbarul. Și de făcut cutia aceea în care vor sta. În rest, totul este făcut. Ia priviți ce minunăție! Așa că mâine seară, nu știu dacă o să mai cos chestiile alea sau pur și simplu mă gândesc dacă nu cumva să le iar cu o brichetă toate firele alea. Ok. O să vă arăt semnăturile și o să punem și chestiile astea în ele. Ok, acestea sunt semnăturile pentru cele care sunt mai înalte, pungile acelea de la Lidl. M-am gândit că nu o să le tai paginile, ci o să le îndoi și o să fac eventual pocket-uri sau o să văd ce fac. Și fiecare semnătură are câte o pagină de carte, o pagină așa tăiată pe jumătate din paginile acelea duble, o pagină din asta de caiet, de dictando, o pagină tot așa de carte, dar îndoită pe jumătate, o pagină din blocul de desen. Vreau să văd unde aș putea să bag. Unele din ele au și părțile astea din pungi, dar numai câteva. Așa, carte tehnică, matematică, altă pagină de carte și cred că aici, între astea două, o să pun una din asta și o pagină din asta, dar îndoită pe jumătate. Cam așa arată o semnătură și ar veni 2 semnături din astea, ar fi 11 pagini cu chestia asta, 11 foi, deci 22 de pagini pe semnătură. Pe cele lungi, pentru că astea sunt mult mai micuțe decât cele lungi, o să le aranjez în așa fel încât să intre în semnătura respectivă, nu o să tai coperta, pentru că am stat să mă gândesc dacă n-ar fi mai bine să tai coperta, dar până la urmă m-am gândit că e ok așa și o să jonglez eu cu ele când le voi coase. Ok. Unele au pagini duble din astea, altele nu. De exemplu, asta o să o pun aici la mijloc. Nu toate semnăturile sunt la fel, aia vreau să vă arăt. Mă gândeam că înainte să prind paginile în jurnale, să pun pe unele din ele șervețele. Dar nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. Dacă aș pune sau le-aș lăsa pur și simplu așa, nu știu, voi ce ziceți? Să îmi lăsați în comentarii, să-mi spuneți cam ce părere aveți de cum să fac. Pentru că mă gândesc să fac videoclipul ăsta aici, să-l închei aici în seara asta
și data viitoare să le cos în jurnale și să vedem ce mai fac la coperțile acelea cu material. De exemplu, așa am zis că aș îndoi paginile și, de exemplu, ăsta aș lipi eu aici și aș face un pochet aici, un buzunar. Și aș pune una din asta aici, între paginile de carte. Sunt foarte flimsy astea. Dar îmi place așa cum dau într-o semnătură. Ok, asta are tot așa de la pungă și asta și o pagină așa. Ok. Și astea. Deci v-am zis că nu toate sunt la fel. Aș putea să pun una din asta aici, între paginile astea. Și să vină așa. Și aici aș putea să mai modific. Ca să nu fie una după alta paginile astea. Asta o să mă gândesc dacă ea e ruptă aici. Dar aș putea să pun un washi tape ca să îi dau puțină culoare. O să fac asta înainte să le cos. De asta zic că va mai urma un videoclip, pentru că mai sunt încă lucruri de făcut la jurnalele astea. Mă gândeam că o să le termin imediat, dar de unde. Ok, una din asta o să o pun aici. Ok. Și așa, asta este una. Deocamdată nu am îndoit paginile astea, adică am îndoit la semnătura aia pentru că am vrut să văd cum iese. Însă la astea le-am lăsat mari. Haideți să vedem. Aici, la asta, unde aș putea să bag? Aici. Să vă întorc invers. Să o întorc așa. Ok. Oricum o să mă mai uit peste ele înainte să le cos. Și aici o pagină de carte. Ok. E perfect. Așa. Aici. Aici cred că sunt mai multe, nu știu, o să mă uit să văd când le pun. O să încerc să le număr, să vedem câte sunt. Dar știu că am pus câte 11 în fiecare. Și ultima este asta. Ok. Să vedem. O să pun aici chestia asta. Pagină de carte, de desen, iară pagină de carte și matematică și încă o pagină așa. Ok. Astea sunt toate semnăturile. 8 semnături pentru cele 4 jurnale. O să aștept să se usuce până mâine, să vedem cum ies chestiile astea, dar sincer, cum știu de ce am vrut să pun material, pentru că să se vede că astea nu cred că se mai usucă, așa rămân. Sunt foarte flexibile. Poți să le îndoi, să le faci și față de celelalte. Stați că
vi-l arăt și pe ăsta, care ăsta nu mai e atât de flexibil, însă asta este. Arată mult mai bine asta față de astea. Și nu știu exact ce o să pun aici pe deasupra ca să nu se vadă chestia asta, pentru că nu îmi place, sincer. La ăsta o să... și aici la fel. Aici pe margine și pe partea asta o să pun chestie din aia portocalie și cred că dă foarte bine portocaliul ăla peste albastru. Și poate și în zona asta, dar aici poate o să vin cu o danteluță ceva. Poate doar pe zonele astea. După ce o să, cred că după ce o să cos... Da, cred că așa o să și fac. Cu ceva danteluță din aia de-am tăiat. Și poate ceva floricele prin zonele astea. Ca să și vedem atunci când nu ne ies lucrurile, cum le putem îndrepta. Ok, acesta este videoclipul pe ziua de astăzi. Mâine o să continuăm la astea. Sper să le termin cât de repede. Adică eu sper să le termin cel puțin prima zi sau a doua după ce ajung la Sibiu, pentru că astea vreau să fie așa mai nu cu foarte multe detalii în ele. Am vrut să fie un fel de vintage, de asta am și folosit mai mult hârtii din astea. O să mai fac buzunărele și o să văd unde mai pun câte ceva, însă și poate vreo 2-3 tag-uri o să văd din toate resturile astea de hârtie și tot ce am aici. Și restul o să le las așa, ca fiecare să le decoreze, pentru că nu știu dacă toate 4, dar o parte din ele vor fi la vânzare, dacă le doriți. O să le pun pe site, o să vă zic și când. Am tot zis că o să pun colajele alea pe site, dar din păcate alea s-au dat, așa că nu le-am mai pus pentru că nu au avut rost. Așa că, da, acesta este videoclipul. Dacă ați ajuns până aici, vă mulțumesc pentru vizionare. Dați un like, un subscribe la canal, spuneți-mi în comentarii cum aș mai putea face aici, ce aș mai putea face, dacă ați vrea să aveți șervețele pe unele din hârtiile astea scrise. Și da, asta este videoclipul. Pe data viitoare.